Astăzi vreau să mă împart cu istoria mea, cum am început să coc pâine și cum am ajuns până aici. Istoria mea începe prin anul 2019, când am avut niște probleme de sănătate și am fost nevoit să revizuiesc tot ce mănânc. Respectiv, atunci în perioada și COVID-ului, am început să coc pâine cu drojdie. Prima mea pâine am făcut-o cam prin anul 2020-2021, de data de bunică, o pâine cu drojdie. Am făcut de câteva ori, cred că după asta, nu știu, nu mai aveam timp să fac. După asta, prin 2023, am fost la mare cu o doamnă care mi-a zis că faci pâine cu maia. Deja se auzea mai mult despre pâinea cu maia. Și mi-a zis că faci pâine cu maia și maia o se face de fapt foarte ușor. Trebuie să amesteci doar apă cu făină și obții maiaua. Am venit acasă, foarte entuziasmată că acum o să coc pâine cu maia. Am pus apă cu făină pe geam și așteptam să crească maiaua. N-a crescut nimic. Acolo mirosea tot foarte urât. Și am mai încercat de câteva ori, cred că, și după asta am renunțat. Cred că n-ai idee bună, nu s-a primit nimic. Ok. Mai departe, prin anul 2023 deja, am văzut o fată care face pâine și am zis că e timpul să mă apuc poate. Am trecut acel ghid, am încercat să fac maia, nu știu, în vara aceea, cred că am pornit-o de vreo 4 ori, mă duceam de acasă, uitam de ea, era afară destul de cald, pentru că o făceam vara și era cald afară și respectiv nu o încălzeam prea tare, nu știu, o puneam pe la soare, nu mai știu, dar nu am mai ieșit atunci. Din prima, cred că din a 3-a oară undeva mi-a reușit și tot atunci am copt și prima pâine. Mi-a plăcut foarte mult gustul, așa arata prima pâine, nu o să punem o poză aici.